Salutare! Bine v-am regăsit la un nou minunat episod. În episodul de astăzi eu am să fac o chestie foarte tare. Am să cumpăr PES-ul și vom face un opening fix în acest episod. Deci apăsați pe butonașul de like. Mâncați dacă mâncați, poftă bună dacă mâncați. Luați-vă niște popcorn, un suculeț și hai să trecem la deschis. Ia uitați. Așa, și am niște misiuni care le-am făcut 1, 2, 3 și fix cu asta fac până la level 45 unde va fi cuțiturile, cuțitașele. Deci, voi reveni cu PES-ul cumpărat, bineînțeles. Să opresc. Și ia uitați că am cumpărat PES-ul până la level 45. Ia uitați aici. Ia uitați aici. PES-ul cumpărat. Cuțitul îl voi lăsa la final. Și sper că vă place foarte mult. Pentru că mie chiar îmi place. Acum hai să deschidem și cutiile. Vom deschide și grafitele. Vom deschide absolut tot. Deci, hai cu cutiile. Primul cutie. 3, 2, 1 și dă Doamne. Ah, ce făcut? Dă Doamne ăsta. Hai, bă, hai. Stop. Micrai, nu. Mai deschid un Empire. Hai, mă, hai. Hai. Star Trek. Nu, stai că să nu uită, nu există Star Trek la asta. 3, 2, 1 și... Hai, dă ceva bun, dă armă. Hai. Nu, ia uite ce bait. Sunt foarte neliniștit. Mi-e frică, nu știu, vreau să-mi pici ceva bun. Hai, dă ceva bun, Hai, stop. Așa, băbi, și Star Trek. Mama, nu cred. Mamma mia. Deschidem, cameleon. Hai, mimicrai. Nu cred. Vai de capul meu, mi-a picat mimicrai. Nu cred. Mori aici, mă fac infart. Hai că e bine. Mamă. Nu. Nu că am rămas pe 0. Așa. Aoleu, Doamne. Am crezut că mor, Doamne. Poate câte M5-uri. MP5. Hai. Hai. Mă, n-am avut noroc. Aoleu. Și... aproape. Și bine, mă, Star Trek. Și Revenge. Da, cuțite. Măcar strața asta, dar totuși, frate. Asta cât e? Că asta e marketplace. 5 gold. Ce să fac? Luăm o mică pauză. Am revenit și cu ultima cutiuță. Hai, de ce vă pun? Dă-mă ceva bun. Star Trek. Nu. Hai să deschidem charmurile. Mama, să dăm unde ăsta. Dă-i ceva bun, Doamne. Bine, mă, e bine rău. E bine rău. Eu am simțit nevoia să fac acest video cu vocea pentru a vedea cât de tare mă bucur. Și simțiți și așa. Dă ceva bun. Iar asta, nu, stop. Bine. Foarte bine. Hai. Nu mai bună. Hai.
Hai că e bine, măcar e picat asta. Și ultimul charm. Dă-i. Mamă. Dă-i. Dă-i, mă, dă-i. N-a dat. Nu mai avem cutii. Am fost eu prost. Mai avem și paste. Că sunt prost. Trebuie să le deschid și pe astea. Hai, dă nimic. Stop! Nu știu că mai avem cutii de deschis, băi. Hai! Cameleon. Hai. Nu e bun, da, hai. Ăsta, hai, frate. Stop! Doamne! De ce? Nu cred, e prima oară când am și eu noroc la ceva. Am să deschid acum acestea. Dă-i ceva bun, vreau ceva bun. Dă-i. Mai mă, frate. Dă-i, nu! Hai. Carambit! Mi-a picat carambit. Doamne! Mi-a picat carambit. Mama mia! Cel mai bun dintre toate mi-a picat mie! Doamne, îți mulțumesc ție, Doamne! Aoleu, Doamne! Ia uitați aici! Nu le echipez, mi-e frică. Wow, ce frumusețe! Nu cred. Vai de capul meu. Sticlă asta. Dă-i bubblegum. Hai, încă puțin. Bine, mă. Hai, e bine și rău. Dă-i ceva bun. Hai, mergi. Hai, mă. Dă-i. Hai. Stop, mă, bine. Și hai, mergi, hai. E ok. Uai, leu. Ce prost am fost, frate. Că am deschis ăla. Hai, mergi. Bine, mă, bine. Păi și... Hai, stop, frate. Nu. Hai, mă. E bune. Open, pam. Și ce pică, stop. Nu. Câte parcă n-am văzut niciun pic ăla arcane. Hai, stop. Bravo, mă, bravo, bine. Te pup la buzunar. Așa, fratele meu. Stop. Nu e. Mai avem doar două. Hai, stop. Stop. Bine. Foarte bine. 4 de astea. Și 2. Stop. Mai, mă. Ultimul. E ultimul? Nu e. Hai că e bine. Chiar am crezut că e ultimul. E bine rău. Acum văd, trebuie să mă uit bine pe tot, peste tot, că... Uai, nu cred, Doamne. Nu cred. Mi-a picat carambit. N-am avut noroc ăsta.
Scrieți-mi în comentarii dacă am fost norocos. Și eu vreau să văd dacă chiar am fost norocos. Ziceți-mi voi dacă astea au fost foarte norocos. Nu. Ultimele două. Astea cu adevărat ultimele două. Stop. Nu mai. Parcă s-a dus tot norocul ăla. Și ultimul. E ultimul. Hai mă, hai. Ăsta e ultimul să fie cel mai norocos. Hai mă, hai. Bine mă, bine. Hai. E ok, e foarte ok. Am 5, nu? 1, 2, 5. Bine, fratele meu, bine. Mai avem aici. Sun. Toate sunt. Hai. Primul grafic deschis. Și dă-i. Dă-i. Nu, stop. Nu. Frate, nu. Hai, dă-mă, dă. Dă-i. Stop. Că m-am făcut. Nu e bine deloc, hai. Hai, mă. Stop. Bine, mă, bine. Rip and drip. Cine e? Hai, bă. Hai, mă, ce e asta? Și tot grafitul ăsta mi-a picat. Dă-i. Dă-i. Hai, mă, fratele meu, hai, stop. Nu-mi pică ceva arcane. Dă-mă ceva arcane. Nu tot ce mai slab. Bine, mă, bine. Hai. Dă-i arcane. Hai, bine, mă, bine. Flamingo ăsta a murit, așa. Bravo, bă. Hai, mă, hai, stop. Bine, măcar e ăsta. Cine bă, putea fi și mai rău. Stop. Hai, mă. Câte mai sunt? 2, 4, 6 mai sunt. Dă-i, te rog. Stop. Bine, e bine. Așa. Mamă, fratele meu, nu mă așteptam la asta. Nu mă așteptam niciodată. Nu mă așteptam la asta. Dă-i. Și stop la flamingo mort. Bine. Folo, doamne. Și... Dă-i, mă, dă-i, te rog eu, dă-i doar. Și toți la... Hai, mă. Mai sunt două, ultimele două. Bine, hai că e bine, măcar ăsta. Hai, ultimul graffiti să fie cel mai norocos, da? Ultimul să fie cel mai norocos. 3, 2, 1, 2. Cel mai norocos. Stop, măcar flamingo. Nu e. N-a fost să fie. Stați puțin că o textură, nu? Inspect textura, da. Hai să vedem puțin frumusețea mimicraiului. Inspect. Ia uitați, fraților, mimicraiul. Mi-a picat mimicrai. Ia uitați și pe ăsta. Ia uita-l. Doamne, nu cred. Hai să le facem și noi pe toate. Mamă,
Bă, dar știi ce fericit sunt? Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Neapărat scrieți-mi în comentarii dacă am fost norocos. Dacă chiar am fost norocos. Pentru că nu știți cât de fericit pot fi. 72, dai-te. Să facem. Hai, nu dau. Uai, cât credeți că o să fie carambitul ăsta? Că e așa frumos. 20 ceva de... Hai să ne uităm la prețul carambitului. Carambit, așa frumos. O să fie pe ăsta Year of the Tiger. Mă gândesc că o fi pe la 3000. Pe la 3000 și ceva. Carambitul ăsta, nu. Aproape de 3000, mă gândesc că o fi. Extrem de frumos. Uai, nu cred, Doamne. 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 Și cred că o să mai joc să fac și celelalte quest-uri, să mai fac din astea. Păi ăsta la următorul e la 90. Da, nici n-ajung. Cumpăr levele. 1 euro. 1,50 pus un level de ăsta? Și noi, bă, ăsta e jaf la drumul mare. Nimeni nu face, nu cumpără asta, bă. Hai să vedem. Uite că-s prost. Am vrut să craftez un skin. Așa m-a dus capul, așa. Doamne, scrieți-mi în comentarii dacă chiar am fost norocos. Scrieți-mi dacă am fost norocos. Ăsta mi-a picat carambitul, pelagin, hacker, mimicry și solstice. File solstice. Mamă. Le echipăm? Echip. Și vom da repede un training să vedem cât de tare arată. Mamă, nu cred. Scrieți-mi neapărat. Doamne, nu cred. Încă nici acum nu pot să cred că mi-a pică carambit. Carambit, frate. Și eu niciodată în viața mea nu mă așteptam să-mi pice carambit. Ia uitați. Mamă. Hai, tată. Tată, e mică. Nu știu să joc cu carambit, nu știu. Parcă nu e că ținut obișnuit, nu știu să joc. Hai să dăm și valul. Ia. Bă, de ce ești întunecat? Băi, pentru asta trebuie să facem o ambiență foarte bună. Uite așa. Numai pentru asta. Hai, mai arată și fața cu Star Trek. Ia uitați-l. Bam. Hai, dăm tot, trebuie să dăm o rundă mică. Asta e ratat. Ba nu. Noi. Băi, așa. Bă, ce n-ai? Ce n-ai, bă? Aoleu, mi-ai stricat asta. Nu, asta era acum. Asta nu știu, era 2, cred. Mamă, nu cred. Hai să dăm și mimicraiul. Mamă, ia uitați. Și mimicrai e frumos. Dăm și cu el ceva.
Doi, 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 doi. Fratele meu, nu cred. Oh, bă, stop. Stop. Stop, frate. Frate, stop. Am zis. Mamă. Mamă. Știi ce lipsește de la asta? După cuțitul ăsta știi ce lipsește? O perechită aia tare de mănuși, mă. Mamă, sper că v-a plăcut acest minunat episod. Eu sunt așa de fericit pentru ce mi-a picat. Și sper să aveți o zi extraordinar de fericită și frumoasă. La fel ca voi. Vă mulțumesc și ne revedem cu episodul următor.